dimineața, copii, iată că astăzi am un traseu mai special. Nu foarte lung, vreo 100 de km dus, 100 întors. Mai am 40 de km, de 60 am executat rapid. Am plecat ceva mai târziu pentru că n-a fost vremea tocmai favorabilă. Erau 0 grade, cred că, până la 9 dimineața și am așteptat până la 12 să se facă măcar un 4-5. Da. Și e bine că e relativ senin cerul, poate soarele sunt ok. Am avut puțin așa friguleț, simțeam pe la piept când am plecat, dar acum totul e ok. Nici nu n-am băgat pe echipamentul meu, sub echipament, foarte multe zdrențe pentru a mă încălzi, dar oricum e suficient, deci mă simt bine. Vom face o pauză, am uitat să vă zic că sunt cu pasager astăzi. Sunt cu soția, n-am mai ieșit cu ea de anul trecut. Nu. Mamă, din 2018, din decembrie, n-am mai mers cu mine pe motor. Băi, ești nebun? Suntem în august 2020 acum. What the fuck? Da. Ultima oară când am mers am fost la Sydney. Și când ne-am întors, probabil că cine mă urmărește săptămânal știe, am făcut pană exact la ieșirea din oraș și mai aveam 300 de km până la Canberra. Și, mă rog, am ajuns. Deci la 11 noaptea când am ieșit din oraș, am ajuns în Canberra la 6 dimineața. Eram bocnă de înghețat, ultima oprire am făcut-o cu vreo jumătate de oră înainte de a ajunge acasă. Am oprit motocicleta pur și simplu să țopă, nu mai putem, pădea ochii în gură de somn, deci eram terminat, nu puteam să mențin ochii deschiși. Și vă dați seama că era frică, dacă ar fi fost gen în mașină, era mai nașpa. Dar, am trecut peste asta, dar ea mai greu după cum se pare, cu vreun an jumătate a trebuit să-și facă din nou curaj. Dar asta nici nu o accelerez să nu-i dau prea tare prin virajele astea, că am început cu primele viraje și simțeam pumnii spate. Așa că am lăsat-o mai moale. Important e să capete din nou curaj. La început a fost tare, tare teamă. Cu greu am reușit să fac 300 de km cu ea dintr-un foc așa. În rest, mai prin ora țaca-paca. Dar, pe autostradă, când mergi drept, nu e deloc nasol. Ne vom opri să mâncăm niște plăcinte aici, în prima localitate. După care, o cafeluță, o țigărușă. Tot ce e mai rău, mai nociv. Fără băutură, ca să fim înțeleși. Fără băutură. Chiar dacă am dreptul la două beri, pornirea, da? Deci am voie să beau două beri, după care o bere din oră în oră, da? Mi-am făcut un obicei să nu prea fac chestia asta, adică să nu profit de bună voința legislației sau știu. Și prefer să o păstrez acasă în frigider, că mă întorc, parcă are gust mai bun decât între etape. După care, după cafeluță și toate cele după siesta, ne întoarcem înapoi acasă. Oricum, nu știu câte grade sunt afară, dar maxima era de 12 la ora 4. La ora 4. Acum cred că e ora 2, deci or fi vreo 10. E bine. Mă voi opri la întoarcere printr-un satul prin care am trecut acum, dar era pe partea opusă. Sau un show de ăsta auto cu mașini de epocă, mamă, deci cum arătau. Am zis să nu trag în filmare din mers, pentru că futurosul de mine nu s-ar mai fi oprit la întoarcere. Așa, am rezolvat-o când mă întorc, nu știu, în vreo oră jumate să mă opresc un pic, să fac câteva fotografii acolo. Chiar poate o trag pe casetă. Pe soție să o întreb cum mi s-a părut drumul ăsta. Nu prea e fan vlog și de asta, dar poate o las camera așa, camera ascunsă.
absolut cu pasager, frate. Prima oară când în ultimele, nu știu, în ultimii 2 ani, cred, când am mașină, mă împinge din spate. Da, du-te. Eram eu singur, tata. Scoteam fum din tine. Știți la ieșirile astea cu pasagerii că trebuie să fii mai responsabil decât de obicei. Și dacă bagi teamă și frică în persoana respectivă, în pasager, de la început, cu greu o mai convins sau mai convins să urce din nou pe motocicletă, pentru că numai de aia nu mă grăbesc. Cum a fost drumul? Ce? Cum a fost drumul? Lung. Ah, lung? Unde ne avem o oră? Nu știu cum reușești să mergi atâtea ore. Cum? Nu știu cum reușești să mergi atâtea ore. Pare... A, păi am mers în ce de-aia, mă, cât am? 140 maxim. Depășiri și n-astea. Mașinile de epocă, din păcate, aici, după cum știu că era poliția când am trecut, să vedem dacă mai e și acum. Dar nu mai e nici poliție. Probabil. Mă gândesc că n-ai văzut nici lume, nu prea e. Sunt ăștia speriați cu COVID-ul să nu se expună. M-aș mai da jos acum câteva sute de kilometri. Aveam, mi-am intrat în... mi-am reluat poziție. Ce faceți, măi, fetelor? Miorițelor! Mr. Bean? Wow! Mamă, ce Mustang de ăla de 64! Mișto! Credeam că e vreun mini de la vechi. Pare rău că n-am mai prins și eu ăla din mașină, fiind duminică, le-au tirat mai repede. O fi fost și ieri, cine știe, dar m-am dezobișnuit să mai caut evenimente pe Facebook, că toate sunt anulate, amânate și așa mai departe. Cine se mai gândea că mai face cineva ceva acum de COVID-ul ăsta?
De aici cred că mai am 30 de kilometri și ajung înapoi acasă și fac planuri serioase pentru weekendul viitor. Nu văd unde mai călătoresc. Până săptămâna viitoare, copii, să auzim numai de bine, v-am pupat, aveți grijă de voi, ciao!